Salut, ce faci? Bă, bine, pe afară. Uite, l-au prins pe vărul niște mafioți, au vrut să-l jefuiască și el a fugit. Pe Dariu? Poftim? Pe Dariu? Da, Bă, tu se joacă pe contul meu? da. Bă, l omor să-mi bag pula, stai să nu intre. Ce să-i fac? Îi dau jail sau să continui roleplay-ul? Bă, dă-i jail 10, nu știu. Dă-i jail 10 minute, că acum am și eu acasă. Bine. Bine, frate, te pup. Da, 10 minute pentru fail roleplay, că cheamă admin roleplay, pentru no fear 10 minute, toate trei. Dai, dă-o la ei. Atât, dă mai multe. Calculate, frate, 10 minute. Salut, Nicu. Nicu. Bun, ora Săracă Ion, coaie. Săracă Ion. Nu, mă, nu-i da, bă, nu-i da de ZT, coaie. Dă-i de, nu știu care era. Dă-i de not fără, era 25.000 sau 20, știi cât era. Nu-i de Dă-i jumătate de oră. suntem oameni. Hai.